Bun venit! Astăzi ne aventurăm să dezlegăm un mister literal și totul a început de la o singură întrebare. O întrebare lăsată pe un forum online acum mai bine de un deceniu, o întrebare care practic a rămas fără un răspuns pe măsură. Până acum. Să ne întoarcem în timp în 2010. Pe forumul românesc tpu.ro, o utilizatoare pe nume Cassandra1408 pune o întrebare care va declanșa analiza noastră de astăzi. Și, atenție, asta nu era deloc o simplă întrebare pentru teme. Nu. Cassandra1408 a pus degetul exact pe rană. A mers direct la inima romanului Moromeții. Se întreba de fapt care e legătura aia profundă dintre autor, Marin Preda, tatăl lui, și personajele pe care le-a creat pe hârtie. Dar ce credeți că a primit? În loc de o discuție serioasă, primele răspunsuri au fost destul de scurte și ironice. Practic, i s-a spus să citească pur și simplu cartea. Alții au fost și mai direcți, respingând-o pe motiv că ar încerca să-și facă temele cu ajutorul forumului. Și uite așa, o întrebare cu adevărat excelentă a rămas practic în aer. Așa că, după mai bine de un deceniu, cred că e timpul să oferim răspunsul pe care Cassandra 1408 îl căuta și îl merita. Haideți să intrăm împreună în lumea complexă a familiei Moromete. Romanul Moromeții, publicat în 2 volume, ne duce direct în inima satului românesc, în Siliștea Gumești. Aici urmărim destinul unei familii de țărani, o familie prinsă la mijloc între tradiție și marile schimbări aduse de istorie, atât înainte cât și după al Doilea Război Mondial. E o poveste vastă, care acoperă decenii de istorie și transformări sociale. Dar, în esență, nucleul dramatic al cărții se reduce la un conflict universal, cel dintre un tată și fiul său cel mic. Pe de-o parte, îl avem pe Ilie Moromete, patriarhul, un om al pământului, pe de altă parte fiul său cel mic, Niculae. Ei sunt, de fapt, 2 lumi, 2 viziuni complet diferite asupra viitorului. Și tocmai această prăpastie dintre viziunile lor creează drama centrală a primului volum, un conflict profund personal care se învârte în jurul dorinței lui Niculae de a studia. Deci, să fie clar, conflictul de aici nu izvorăște dintr-o lipsă de iubire. Nici de cum. E vorba de fapt de o ciocnire fundamentală între lumea veche și cea nouă. Și aici devine totul cu adevărat fascinant. Pentru că povestea asta, dilema asta, nu e pură ficțiune. Reflectă o luptă cât se poate de reală din viața autorului însuși. Ca să răspundem complet la întrebarea utilizatoarei Cassandra 1408, trebuie să ne uităm un pic dincolo de paginile cărții. Trebuie să ne uităm la autor. Și iată punctul crucial. Relația asta tensionată, complexă, dar până la urmă plină de o afecțiune nerostită dintre Ilie și Niculae, este de fapt o oglindire directă a relației pe care Marin Preda a avut-o cu propriul său tată. Astfel, romanul devine mai mult decât o poveste, devine un act de înțelegere, un mod prin care Preda explorează criza de comunicare și prăpastia dintre generații care i-au marcat lui însuși tinerețea. Dar, atenție! Drama asta de familie nu se petrece într-un balon izolat de lume. Dimpotrivă, ea este, de fapt, scena mică pe care se joacă o tragedie mult mai mare, tragedia unei întregi națiuni. Cartea începe cu fraza asta celebră, care pictează un tablou a unei lumi ce pare veșnică, neschimbată. Asta era lumea pe care o știa și o înțelegea Ilie Moromete, o lume a răbdării. Numai că istoria avea alte planuri. Forțele capitalismului, apoi războiul și, în final, comunismul aveau să măture totul în calea lor și să schimbe regulile jocului pentru totdeauna. Lumea pentru care Ilie s-a luptat să o păstreze pur și simplu se evaporă. Valorile lui, tot ce credea el, sunt strivite de noua ordine socială. O lume pe care, culmea ironiei, chiar fiul său, Niculae, ajută la construirea ei. Și aici e geniul lui Preda, care încheie primul volum cu această frază. Timpul acela răbdător al lumii vechi s-a terminat. Familia Moromete e sfâșiată de forțele nerăbdătoare, brutale ale istoriei. Și uite așa, ne întoarcem la întrebarea de pe forum și putem da în sfârșit un răspuns complet. Povestea personală a autorului nu e doar un detaliu, este chiar cheia care deschide ușa către o poveste mult mai mare, cea a morții satului tradițional românesc. Și asta ne lasă cu o ultimă idee. Moromeții ne demonstrează un lucru fundamental, că de cele mai multe ori, conflictele cele mai intime, cele din sânul familiei, nu sunt altceva decât ecourile marilor forțe impersonale care ne modelează lumea.